Seria Oglinzile dintre noi, episodul 3, atașamente și frici, sau ce ne ține blocați în dinamici dureroase. Nu e iubire ceea ce ne leagă prin teamă, dependența e ceea ce am învățat să numim iubire. Ne dorim iubire liberă, profundă, vie, dar de multe ori trăim relații în care iubirea e amestecată cu teamă, cu control, cu nevoia disperată de a nu pierde. Ne agățăm, ne retragem, ne sufocăm sau fugim. Și poate ne întrebăm, de ce rămân aici, deși doare? De ce repet aceleași tipare, chiar dacă știu că nu îmi fac bine? Răspunsul de multe ori stă în atașamentele noastre, în felul în care am învățat când eram prea mici să alegem altceva, cum arată siguranța, cum arată iubirea, cum se simte apropierea. Atașamentul nu este o alegere rațională, este limbajul emoțional pe care l-am învățat înainte să avem cuvinte. Este ceea ce corpul nostru a învățat că înseamnă conexiune. Ce este atașamentul? Este nevoia umană profundă de a avea o bază sigură, un spațiu în care să putem fi vulnerabili fără frică, un loc în care, atunci când doare, cineva rămâne lângă noi. Felul în care această nevoie a fost sau nu împlinită în copilărie scrie tiparele după care ne trăim relațiile adulte. Stilurile de atașament. Atașamentul securizant, pot să fiu eu, pot să am nevoie, pot să cer și pot să primesc. Copiii care dezvoltă atașament securizant au avut parte de prezență emoțională constantă, nu perfectă, ci suficientă. La vârsta adultă, securizanții pot să exprime clar ce simt și ce au nevoie, pot primi iubirea fără suspiciune și pot oferi fără teamă, rămân prezenți în fața conflictelor fără să fugă sau să atace. Atașamentul anxios. Dacă nu fac tot ce trebuie, vei pleca. Anxiosul a trăit iubirea ca pe ceva imprevizibil. A învățat că pentru a păstra iubirea trebuie să fie mereu atent, mereu disponibil. În relații caută constant reasigurare, se teme de abandon, interpretează distanța ca pe un semn de respingere. Atașamentul evitant. Dacă mă apropii prea mult, mă voi pierde. Evitantul a învățat că vulnerabilitatea nu este sigură. A închis ușa înainte să fie rănit. El minimalizează importanța emoțiilor, evită conflictele sau discuțiile dificile, se retrage când simte apropiere prea mare. Atașamentul dezorganizat, evitant anxios. Te vreau aproape, dar îmi e frică de tine. Născut dintr-un mediu în care iubirea și pericolul au fost amestecate, adulții cu acest tipar au relații intense, dar instabile, pendulează între control și retragere, au o frică evidentă de apropiere și de respingere. Ce e important de știut este că nu suntem doar un stil de atașament. Putem avea combinații, nuanțe, forme diferite în funcție de relație și de partener și mai ales stilurile de atașament nu sunt sentințe. Ele se pot schimba de-a lungul vieții. Prezența unui partener securizant, terapia, lucrul personal cu sinele interior, toate pot contribui la reglarea tiparului de atașament. O persoană anxioasă sau evitantă poate învăța în timp să devină securizantă. Vindecarea atașamentelor înseamnă să nu mai lăsăm frica să decidă pentru noi. Înseamnă să putem spune, acum știu de unde vine reacția mea și pot să rămân cu mine. Pot să observ rana din spatele reacției. Nu e despre a deveni perfect, ci despre a deveni prezent. Întrebări de reflexie. Ce stil de atașament recunosc în reacțiile mele? Ce am învățat despre iubire și apropiere în copilărie? Unde mă agăț? Unde mă închid? Unde pendulez? Pot să-mi țin spațiu pentru frica mea fără să o las să-mi dicteze alegerile? Ce are nevoie să audă copilul din mine pentru a nu mai cere validare din exterior? Relațiile nu sunt despre a nu mai avea frici. Sunt despre a avea curajul să le privim împreună. Despre a rămâne cu tine, cu celălalt, cu adevărul.